Grădina Botanică este o adevărată bijuterie verde. Aici, în serele ei, puteți găsi plante din toate colțurile lumii, dar și pe doamna Valentina, care le îngrijește cu mult drag. Eu am fost curioasă să-i facem o vizită și vreau să o întreb chiar pe dumneaei cum le reușește pe toate. Pe parcursul la mai mult de 40 de ani, deci de acum m-am deprins cu aceste plante și sunt ca niște copii ai mei toate, deci în fiecare dimineață, ziua de lucru se începe cu vizitarea fiecărei seri, cu vizitarea fiecărei plante practic în parte și după aceea, de acum începem ziua de lucru cu măsurile agrotehnice, acele măsuri de care au nevoie plantele. Prima din cele 7 sere pe care o vizităm astăzi este cea cu plante tropicale. Aici cresc în jur de 700 de specii care sunt și cele mai vulnerabile la oscilațiile de temperatură. În această seră, în primul rând, avem o colecție mare, bogată de plante din familia araceilor, despre care acum o să vorbim, dar aici, în imagine, avem două specii de bananier. Deci, acea plantă, fructele căreia fiecare le-a gustat, le-a mâncat, dar probabil că nu toți cunosc cum crește această plantă în natură. Este cea mai mare plantă ierboasă din lumea plantelor, cu toate că poate să ajungă în înălțime până la 10-12 metri, dar este o iarbă. Deci, este iarbă datorită faptului că tulpina lui nu se lemnifică niciodată, se taie foarte ușor cu cuțitul de la bucătărie. Deci atunci când vine perioada de înflorire, la noi în condițiile noastre, el începe să înflorească undeva în luna septembrie. Acest exemplar încă este tânăr și deci sperăm că anul ăsta nu o să aibă roadă. În natură, pe un strugur de ăsta, pe un ciorchine de ăsta, poate să dezvolt până la 100 kg de banane. După ce fructele se coc, deci și planta mamă încetșor pierde, adică moare și în jurul ei se dezvoltă plante tineri și în așa fel are loc generarea plantelor de bananie. Avem aici o colecție bogată de plante din familia araceilor sau rudele calii albi. Acele plante, majoritatea cărora sunt plante liane. În natură ele ocupă plantele, deci copacii, se urcă pe tulpinile copacilor, atunci când se adună o cantitate foarte mare de plante, dar în regiunile tropicale așa și este, în pădurile tropicale, deci numărul de plante la un metru pătrat este foarte mare, deci în unele cazuri poate să doboare chiar și copacii. Mai departe, deci iată aici la centru avem monsterele. Iată, asta este Monstera delicioasă. Monstera delicioasă, de asemenea este o liană, de asemenea este din familia araceilor. Deci se numește delicioasă deoarece are fructele comestibile. Atunci când înflorește, inflorescența este sub formă de știulete. După ce se coace fructul, deci se aseamănă cu un știulete de păpșoi și este foarte gustos. Are un gust de zmeură cu ananas. Plantele din regiuni subtropicale, precum cea mediteraneană și alte zone mai aproape de ecuator, numără în total 500 de soiuri. În această seară avem colecție de plante cu fructe comestibile, cum este, iată, de exemplu, aici avem copacul de măslin. Acel copac care crește mai ales pe malul Mării Mediteraneene. Cu păreri de rău, la noi n-am florit încă niciodată și n-am văzut fructe de măslin. În continuare, deci, aici avem Psidium guayava, un copac care are fructe comestibile, iată, acum sunt în stare pe cale de a se coace, deci sunt foarte, foarte gustoase. Mai departe avem copacul de mandarin. Iată, fructele cărie se coc la sfârșitul lunii octombrie, începutul lunii noiembrie. Iată, asta este copacul de mandarin. Aici, mai departe, în continuare, avem copacul de lămâi. Iată, asta a fost tăiat, dar iată, aici avem un soi de lămâi care se numește Panderoza. E acel lămâi care este un hibrid între soiul de lămâi pavlovski, care toți îl cunoaștem, și grapefructul. De aceea fructele sunt foarte mari, a luat mărimea plantei de la grapefruct. Înăuntru miezul, deci, se aseamănă cu, este miezul grapefructului. În cele mai bune cazuri, deci, un fruct de ăsta ajunge până la 700-800 de grame. Deci, la moment, sunt încă vers. Și aici avem o plantație de streliția regală sau pasărea paradisului. Iată, mergem în continuare și o să vedem, iată, acolo înflorește. Acum s-a început perioada de înflorire. În continuare, iată, avem frunza de dafin.
frunzișoară, acea plantă, frunzele care se folosește în alimentație. Deci, frunza de dafin și mai avem și psidium, alte specii de psidium. Iată aici avem psidium cu fructele de culoare roșie. Asta, copacul ăsta este psidium cu fructe de culoare galben. Iată, ele sunt, astea roșii mai devreme se coc. Iată, încep să coacă, le vedeți în imagine. În următoarea ediție vom intra în împărăția cactusilor pentru a cunoaște mai bine proveniența și însemnătatea acestor deosebite plante suculente.